Giulia Oficial cu 2 de F și astăzi m-am gândit să fac rolul Ginei Felea pe YouTube pe care l-am văzut, la adevărata Gina Felea. Haideți să începem. Bună, sunt Gina Felea. Vrei să te angajezi la mine la Night Club în Torino? Faci și tu niște bănuți. Și acum rolul original. Bună, numele meu este Felea Gina. Sunt născută pe data de 18 octombrie 1974. Sunt româncă, dar sunt stabilită în Italia de 10 ani și am 2 night cluburi în Torino, mai pe înțelesul tuturor, cluburi de noapte. Angajez fete tinere, fete cu experiență pentru night club în Italia. Faceți și voi niște bănuți, așa că toate fetele care nu au mâncare și nu au posibilități, vă rog să vă angajați la cluburile mele din Torino. Faceți și voi niște bănuți. Deci căutați-mă. Numele meu este Gina Felea. Vă pup! Ok, dragilor, cam acesta a fost rolul Ginei Felea. Deci nu uitați să vă angajați la mine la Night Club. Faceți și voi niște bănuți. Giulia Oficial, să dați like și nu uitați să scrieți în comentarii dacă v-a plăcut rolul prim sau rolul al doilea. Eu am fost Giulia Oficial și vă pup. O zi frumoasă în continuare, dragilor.